Dragilor, astăzi sunt acasă la una dintre prietenele mele și ale voastre, pentru că cu siguranță o aveți la prieteni. Este vorba despre Alina Dohotar, despre care eu nu știam că scrie până vara trecută, când mama ei, Livia Man, ne-a spus că Alina scrie versuri. Și iată că astăzi mi-am făcut timp și am ajuns acasă la ea. Alina, îți mulțumesc că m-ai primit și că ai încins atmosfera cu un ceai cald. Până la sfârșit sper să-l și degustăm. Mulțumesc că m-ai primit în intimitatea ta, acasă la tine, pentru că timpul de afară nu ne permite să ieșim în natură, dar vor veni și zile călduroase și cu siguranță ne vom mai întâlni. Pentru început vreau să-mi spui când ai scris prima poezie. Pentru început vreau să-ți mulțumesc din suflet pentru că ai avut bunăvoința să vii la un ceai la mine. Cu mare drag te-am primit cu căldură în casa mea. Prima poezie am scris-o în anul 2020. Deci de 5 ani. De 5 ani am început să aștern sentimentele mele pe foaie, cu mare drag, cu mare simțire, din simțirea mea, și am început să mă îndrăgostesc în a face acest lucru. Mi-am dat seama că e ceva ce sufletul meu cerea să se întâmple, să chiar aștern. Recunosc, curaj nu am avut să spun tuturor ce fac, ce lucru în timpul în care eu stăteam singură cu emoțiile mele, cu gândurile mele. Era ca o chestie care nu vreau să știe toată lumea. La început. La început. Apoi, ușor, ușor am zis, trebuie să mă vulnerabilizez și trebuie să-mi dau voie ca să fiu eu. Pentru că simt că tot ce am primit, am primit de undeva de sus și au fost date cu un scop. Scopul este, dacă mi-au fost date, să fie oferit mai departe. Să împărtășești și cu alții bucuria ta? Mai departe, da. Multe din poeziile mele și scrierile mele sunt despre Dumnezeu, despre natură, dar în special despre Dumnezeu, despre suflet, despre ființa umană, despre trăirile care mi-au fost date să le trăiesc. Și spre marea mea surprindere mă așezam și lucram și din ce în ce mai mult parcă inspirația venea și curgea. Mă miram eu de mine. Inițial vroiam să scriu o carte de autobibliografie datorită trăirilor prin care am trăit, dar unei boli pe care a fost o Dumnezeu mi-a dat-o și mulțumesc. Apoi, așa, a venit valul, un val și care m-a trecut spre poezie, cu toate că nu aveam de gând prima dată să scriu versuri. M-am mers spre proză mai mult. Și din ce în ce tot mai bine, tot mai mult. Important este să fii tu mulțumită de ceea ce faci, să știi că ceea ce faci cu siguranță o dai cu drag mai departe și nimic nu e întâmplător, pentru că iată că de mult vroiam să ne întâlnim noi la taflare despre aceste versuri și aceste scrieri ale tale, dar iată că Dumnezeu a îngăduit ca astăzi să ne întâlnim și este și postul mare. Deci de asta îți spun că nimic nu e întâmplător, pentru că uite cum totul se leagă și cele mai multe scrieri ale tale sunt cu și despre Dumnezeu. Care a fost prima poezie pe care ai scris-o? Îți mai aduci aminte? Sincer, nu mi-am aduc aminte, pentru că era amestecată. Când scriam proză, când scriam din trăiri, nu. Am înțeles. Ziceai că ai început cu proză. Da. Și proza pe care ai scris-o toată a fost din trăirile tale și din ceea ce Dumnezeu a hotărât să îți dea. Cumpăna ta, asta a fost startul? Da. Acea cumpănă? Acel moment în care tu ai fost pusă la încercare de Dumnezeu. Să mulțumim lui Dumnezeu că ești bine și că astăzi poți să zâmbești atât de frumos,
că ai o familie foarte frumoasă care cu siguranță te sprijină și te motivează ca să mergi mai departe. Este într-adevăr, cum spuneai, darul divin, pentru că cu toții poate că odată în viață am scris versuri, o poezie, 2-3, dar nu atât de multe încât să ne așternem pe hârtie toate trăirile noastre. Poate că din comoditate, poate că din lipsă de timp sau inspirația nu vine totdeauna. Tu spui că cineva de sus te iubește și te inspiră mereu, pentru că spuneai că majoritatea poeziilor tale sunt închinate lui Dumnezeu. Da, îmi face o mare plăcere să scriu despre recunoștință, despre binecuvântări, despre partea pozitivă a lucrurilor din viață, despre mulțumire în primul rând. Mult despre mulțumire, pentru că mulțumirea este rugăciunea care ar trebui să o închinăm lui Dumnezeu. Zi de zi. Și în zile în care simțeam că cineva îmi vorbește și eu aștern cu mare ușurință multe poezii. Dacă mie mi s-a dat acest dar, ar trebui să-l dau și mai departe. Cu toate că mult timp am ascuns acest lucru față de cei din jur, față de toată lumea. Ai avut o reținere la început. Gândindu-mă dacă nu e suficient de bine, dacă nu sunt suficient de bună, dacă nu o să placă, dacă. Dar poezia nu se explică, poezia se trăiește. Ai dreptate și fiecare este unic și original în felul lui de a scrie. Și atunci, cu siguranță, public vei avea și tu, va avea și X, va avea și Y, pentru că părerile oricând au fost, sunt și vor fi împărțite. Și cu siguranță publicul tău se va alege așa prin sită și s-a citit cu drag poeziile. Eu zic că loc sub soare este pentru fiecare. Adevărat. Cu siguranță. Da, așa este. Te mai motivează ceva? Te motivează foarte mult familia ta, care este alături de tine și plus de asta și părinții tăi sunt aici alături de tine. Deci tot universul tău se învârte aici în jurul căminului tău. Da, și le sunt profund recunoscătoare pentru că mi oferă timpul necesar când văd că eu stau cu trăirile mele și am nevoie de liniștea mea, îmi oferă acest lucru, mă sprijină și mă susțin și am tot ce e nevoie, doar să mă duc înainte. Mi-a luat puțin timp să îmi dau seama de acest lucru, dar sunt binecuvântată de Dumnezeu încă o dată. Cu toții suntem, doar că e necesar să ne axăm pe partea plină a paharului și nu pe partea goală a lui. Exact. Întotdeauna există o parte plină, doar depinde cum vrem Cum privim și din ce unghi privim paharul. Da, Așa cum dorim este, să o vedem. Am vorbit despre inspirație, motivație și despre darul tău divin. Vrem să te ascultăm citindu-ne o poezie din multele tale scrieri. Da, cu mare drag. Și m-am gândit, pentru că am scris alfabetul poeziilor, toate literele alfabetului au o poezie și pentru că tu ești persoana cu N, m-am oprit la poezia cu litera N. Mulțumesc! Nimeni nu este în lume, nici prea mic și nici prea mare. Nu suntem la fel și nu suntem la întâmplare. Neapărat să te vezi și să ai încredere în tine. Nu uita că ești unic, nici unul ca tine. Nici o floare nu are asemănare, nimica nu-i identic, dragul meu, nimica nu-i ca bunul Dumnezeu. Nu, El nu a creat la întâmplare. Noi suntem unici și speciali, nici când să nu uităm de acest dar. Ne ține cu iubire în al său har. Deci, cum spuneam mai devreme, nimic nu e întâmplător. Vorbeam că fiecare este unic, fiecare este original. Iată că și poezia așa ai ales-o. Poate că Dumnezeu te-a inspirat și în acest moment ca să citești această poezie de la litera N.
Alfabetul poeziilor spune că sunt poeziile de la A la Z, fiecare literă are poezia ei. Când te-ai gândit să o scrii și dacă te gândești să și editezi acest volum ca prim volum editat al tău? Da, este deja făcut, este deja scris, doar să mai găsesc o editură și încă ceva special ce am simțit a fost că toate poezii le-am pus pe muzică. M-am folosit de inteligență artificială și am pus fiecare poezie pe muzică. Eu știu că nu toată lumea iubește poezia, nu-i place poezia. Și atunci am zis, dacă toți suntem în lumea asta atâta de wow, să mă folosesc de ea. Am găsit un site care, după ce scrii poezia, îți generează o melodie. Am lucrat la asta și asta este făcut. Și am zis, trebuie să fie o carte. Programul respectiv generează și un cod QR. La codul QR, fiecare are un telefon performant, folosește codul QR și ascultă sau citește. Foarte frumos! Deci, încă o dată, originalitate la Dohotare Alina. Deci nu vrei să fie o carte clasică, vrei să îmbini clasicul cu modernul. Felicitări! Lansarea de carte cu siguranță o vom face și la Biblioteca Comunală Ibănești. Dragii bășteni, iată că în Comuna Ibănești sunt persoane care scriu poezie, proză, persoane care ne bucură inima și sufletul. Să fim aproape de ei și să încercăm să-i scoatem la lumină, pentru că astfel valorile din Ibănești vor ieși la suprafață. Ce să zic, pe lângă faptul că îți doresc multă sănătate, multă inspirație, cu siguranță vei primi de la Dumnezeu, putere și cât mai mult timp pentru a scrie. Avem doar alfabetul poeziilor deocamdată. Da. Bun. Am zis că e structurat, concret, e suficient și apoi văd calea care mi se va șopti. Foarte frumos. Munca Alinei se reflectă în aceste caiete. Așteptăm cu mare drag să vadă lumina tiparului primul volum de poezie și cu siguranță, după primul volum, vor urma și altele. Alina, nu am decât să-ți urez de multă putere, inspirație și sănătate. Eu îți mulțumesc pentru venirea ta aici, pentru că ai dat de pe mine zăpada și m-ai făcut oarecum să ies la lumină. Am un cadou pentru tine. Să știi că și eu am un cadou pentru tine. Am o poezie. Vai, ce frumos! Cu numele tău. Mulțumesc mult de tot. Doamna mea, îți mulțumesc mult de tot pentru cadou, m-ai surprins plăcut și m-ai lăsat fără cuvinte. Dragilor, poezia o să o citesc cu siguranță cu altă ocazie, pentru că acest material îl înregistrăm pentru data de 21 martie, când este Ziua Națională a Poeziei. Și cu mare drag, în acea zi va fi debutul tău, Alina. Mulțumesc! Poate că ai mai debutat și în altă parte, că avem aici antologia de poezie populară care a fost editată de Maria Borzan la Muzeul din Reghin și știu că aici ai deja câteva scrieri. Te felicit, deci în carte ai apărut. Astăzi am primit din nou oferta doamnei Maria Borzan să trimit și pentru următoarea ediție 5 poezii. Nu e o problemă, doar să selectez. Ai de unde. Chiar sigur. Nu, și foarte mulțumesc bine pe această cale la doamna Maria Borzan, pentru că m-a implicat în proiectul dumneavoastră. Datorită mamei tale, pentru că dacă mama ta nu auzea atunci și nu Da. spunea că fiica ei scrie poezii, iată că ești deja la a doua ediție să apari în această antologie frumoasă editată de Muzeul din Reghin. Draga mea, eu cu mare drag am împletit pentru tine un fluturaș, poți să-l folosești ca și semn de carte, și un breloc pentru chei, să-ți aduci cu drag aminte de mine. Să mi se deschide uși. Da, exact, să se deschidă ușile tipografiilor, să se deschidă ușile viitorului cu mare drag și un
Un balsam de buze Să ca vorbesc din iubire. Așa, sigur că da. Mulțumesc mult! Dragilor, noi ne oprim aici, dar cu siguranță despre Alina veți mai auzi și cu siguranță ibășteni ca Alina vor ieși la suprafață prin materialele care vor fi postate pe pagina Bibliotecii Ibănești. Până data viitoare, vă dorim doar bine!